Secțiunea Creator Popular, poezia Zi Cai Fript, scrisă de Barboș Maria, recitată de Emilia Oltean. Creator popular Emilia Oltean, recită din creația lui Barboș Maria. Zi Cai Fript. Când a fost de mult odată, că doar astăzi nu mai sunt nicăieri în asta lume așa oameni pe pământ. Spun că a fost un om amarnic de zgârcit, că ieșise buhul, că putea pentru o lețcaie să pleznească, să-și dea duhul. Într-o zi plecă de acasă, iar femeia se apucă, coborâ cârnați de poftă și-l fripse și-l mănâncă. Vine Costandin din sat, intră în curte ca turbat. Femeia, când îl văzu, nu a fost spălat crechițul. Până în casă au intrat, zvrr, cu crechițul sub pat. Intră Costandin în casă, trage cu nasul, miroase și atunci zise răstit: femeie, ai nebunit? Ai coborât cârnați și ai fript? Ba n-am fript, zău, Costandine, ba n-am fript, fripta de mine. Costandin dă din picior, zic că ai fript, că acum mori. Ba n-am fript, zău, Costandine, ba n-am fript, fripta de mine. Atunci cade la pământ, n-a dușit, ci că a murit. Femeia mi se apucă, îl trage și îl zmâncește, da de nu se mai trezește. L-a tras și la zmâncitură, las că n-are calcatură. Ea se face supărată, fuge repede pe poartă, la popa, la clopotar, să nu se trezească iar. Aleluia și amin! Pe uliță oameni vin, să-l ierte pe Costandin. Costandin înădușit: tu, femeie, zi că ai fript. Nimeni nu se prindea, că-și femeia se bocea. Costandine, Costandine, păi zău, n-am fripta de mine. Păi n-am fript, Costandine, nu. Cârnață să-mi pot o spun, știi tu. Aleluia și amin! Ajunse la cimitir. Când a fost pe la îngropare, să vedeți minune mare. Femeia iar se bocește că pare rău de trăjnește. Pe mormânt ea se sui și începe a țopăi. Băi, fri bărbate, hai zupai, na. Și-ai frișe și mai mânca. Zupai, na. Și-ai frișe cârnață, toți colmă bate dacă poți. Hopa, hopa! Auziți voi, bărbați, bine seama să luați, de cumva sunteți gârciți toți ca Costandin pățiți.